Salut, sunt Alex, azi vom juca Mutant Genetic Gladiators. Un joc destul de fain, îl recomand. Este, da, e bun. Și a apărut un nou update pentru Halloween. E destul de fain. Am destui oameni. Să știți, sunt destul de bun la Mutant, dacă mă credeți. Bun, aceștia sunt oamenii mei. Vom intra aici. Sper că voi colecta asta. Uitați aici. Aici sunt oamenii mei, toți oamenii mei. O să vedem ce a apărut și aici. Așa, astea le aveam mai de mult. Și vom axa pe play for free. Bun. După asta vom merge să-i facem level la un monstru. Acum vom da celelalte. Presupun că voi câștiga un free spin. Jackpot-urile sunt absolut imposibil de câștigat. Sunt imposibile, nimeni nu le-a câștigat. Stea de platină, hai să cad stea de platină. Am deja 2 stele de platină, măs bune. Rău. Dacă ai level 30 la amândoi oameni, poți face un om cu stea de platină. Și e șmecher, să știți. Eu încă n-am niciunul, am doar cu stea de aur. Și cred că voi face level. Thor oare are level maxim? Da, level maxim. Cred că îi voi face lui Anubis, că de-abia l-am luat și este bun. Bun, voi da asta de oare level 6, 7. Să vedem și a doua mișcare. Șmechera. Îi voi face level destul de mare. Bun, vom intra să ne luptăm. What? Wow, ce e aici, mă? What? E nou apărut. Bun, vom intra în acțiune cu Thor. Cu asta. Cu Halberd și cu Geninium. Toți sunt buni. Vom lua și pe tatăl meu, îl cheamă Prică, level 8. Nu e bun deloc. Și vine în acțiune cu asta, cum îl cheamă? Nu mai știu bine cum îl cheamă, să știți. Nu prea am memorie bună. Oriax, așa. Oriax, să vină în ajutor. Vom da în robot. Stai, nu cred să-l chem. Tank. L-am omorât pe robot. Vedem în cine de vampirul. Bun, e bunicel omul. Dar nu pe măsura mea. Bun, acum voi trage în asta și voi omorât. Tank. Dar nu mai trebuia să chem și da, nu-mi dat seama. Și măcar că l-am omorât. Cu Thor o voi omorâ. Bun, voi da cu Thor un pasaj, un moarte și o vom omorâ din prima. Și uite să vă arăt o șmecherie. Dacă apăsați pe colțul sus dreapta, adică sus stânga, poate da de mai multe ori. Nu se pune că după aia o să îi se adună din nou viață, doar că e o șmecherie. Înțelegeți? Destul de fain, o șmecheria. Uitați că da de mai multe ori și îl mai și omorât în același timp. Bun, am câștigat. Wow. Bun, câștigat de asta. Vom mai juca o dată dacă vom fight cineva. Bun, cu ăsta vom juca. Thor. Îl bag pe ăsta dacă... N-am destule pentru genii. Asta o trage cineva? Da, și asta. Îl vom lua pe Buc Maurici. Și pe asta, pe Crow. Și voi lua pe mama și joc și are level 21. O să vine tot cu Crow. Vedeți. Fai, se poate să mă bată ăștia. Bun, asta nu trebuie să ăsta nu l-am mai întâlnit. Cred că de... Destul de bun. Să vedem. În cine voi trage? Bun, voi trage în toți. Și voi da în el.
Bang. Și... Bang. Așa. Că m-a durat și viața. Asta-i prafă. Oriax-i așa și așa. Hai, las-mă. O să câștigă, să vedeți. Dacă întoară asta se uită. O să vadă el sau... Nu. Mă gândesc cu asta. Știam. Doamne, mă enervează asta. Să știți că mă enervează. Să vedem. Că acum trag iar în amândoi și am câștigat. Ușor. Nu vedeam că să fie greu, dar văd că a fost mai ușor decât credeam. Bine, acum vom juca și altundeva. Vom juca... Cred că vom juca aici, în mijloc, la Omega. Dar stați că nu mai am pe aia bun, care vom juca aici la Halloween. Le voi face level-ul ăștia mai praf. Bun. O să luăm pe praful ăsta. Cu mai gorila asta. și cu Anubis, unde fi și Anubis, uitați aici. Și am pasat level 1. Bine, îi batem în 2 secunde pe ăștia. Bravo. Hai să dăm și asta că mai dă. Bravo. Bravo, frate. Bun, opa. Cu ăsta dau un bestie, deci voi dau un ăsta. Asta l-am câștigat la reactoare. Trebuie să știți. Hai, du-te. Yes, mamă. Sper că nu mă va omorâ asta. Nu, tot nu se dă. Tot în Anubis. Bine. Cred că voi da cu a doua mișcare. Asta, alien. Îi voi face de level destul de mare lui Anubis. Că e bun. Și... Asta e așa de prafă, 2800 și ceva. Bun, acum voi trage unul... Ce, trage asta? Deci 1200... 125 patetic. 88. Atât de praf e asta. Și cred că o să-l omor cu Anubis. Că m-am știut să vă arăt și pe trămă. Să vedeți prima mișcare îmbunătățită, că de bună. Bune, acolo ăsta, level 3. Cosmo Kong. La mai mult să vorbeam. Hai să vedem. E destul de bine. Îl dă la 100 de astea, îl dă pe hiperul de ăsta. O să-mi dea aici pentru 4 persoane și o să-mi dea și 2 reactoare. Dacă joc mult. Cred că mă dați să joc aici. Și aici să ăștia, lampul ăsta, de aici. Și de aici lampul ăsta și deocamdată de aici nu am pe nimeni. Ia stați. Și ăsta s-a schimbat. Să vedem ce să băgăm, ce să băgăm, ce să băgăm. Trebuie să bag aici 5 stele de aur ca să fac 100 de platinum. Yes. Nu-ți destul, nu te dă una.
Aici am înghețați destul de mulți. Și aici să vedem ce promoție a mai apărut. Da, au apărut asta de Halloween cu 1200, asta cu 2000. Știu că era unul care costa bani pe aici, dar văd că nu mai am aici. De demoni n-am nevoie. Nu prea am nevoie de nimeni de aici. Când am jucat mai de mult, toți pe care îi vedeți aici, care îi vedeți, toți, în afară de ăsta, toți i-am avut. În afară de Garlock de ăsta, care e Ting, cum îl chema. La bingo am terminat prima, am terminat toată lumea. Bun, și aici mai am puțin. Aici îmi dă un reactor dacă fac tot. Și la sfârșit îmi dă 1500 de cristale. Și asta e bine. Cred că să fac o combinație din asta și din asta, să fac o mâță. Dacă pot. Doar din ăștia. Bun, l-am pe King Kong și atât. A, da, stați puțin. Îl bag pe ăsta. Opa! Bag pe ăsta. Și pe... Din ce sens? Durează 3 ore. 33 de cristale. Deocamdată n-am 33 de cristale. Bine. Să nașcăm aici. Nici eu nu să mai băgăm stați, că cred că o să lași cu asta. Că îmi place destul de mult de el. Anubis, nu mai am viață la Anubis. Mai eu pe ăsta. Tripletul ăsta. Pe ăsta. Nu iau pe mine. E destul de fain. Șmecher jocul. Dacă îl vreți, îl puteți lua. Nu e obligatoriu, dar îl puteți lua dacă vreți, că e destul de șmecher. Mie îmi place. Pur și simplu îmi place chiar. Și poate să pot trage în oricine. Nu vreau să mă uit aici, pot trage în oricine. Trage în alien. Destul de șmecher asta că se poate face mai mulți oameni. Când vedeți o pisică, se poate face în orice. Nu chiar în orice. Poate să se facă și în formă de Anubis. Care le știți deja că de rău. O să dau și în amândoi. A, da, a fost. Bine, cred că o dau. Vedem dacă se va face în formă de Anubis. Hai, să spunem formă de ăsta. Și acum să vedem dacă se face și în formă de Anubis. Ba da, am zis că vă arăt o șmecherie. A, uite, vedeți? Uitați aici. Dacă apăsați de mai multe ori, să mergem mai încolo, zicem pa, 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 am nevoie, trebuie să mă duc acasă, mă chema soția, pa, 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 pa. Dacă știți voi că e destul de faină, pa, pa. Vin de acolo. Spank! Uite una. Ce zicem? M-am întors de acasă, am venit la bătaie. Am câștigat. Da. Nu mai uitam puțin aici, pe aici. Să văd. Combinația asta cred că va fi gata diseară, că mă mai joc diseară. Și vă voi arăta diseară ce a ieșit. Vedem, dacă l-am, îl voi da afară, îl voi selecta, adică îl voi șterge. Apoi sel. Da, și dacă nu, îl voi pune. Și să vedem dacă iese unul de aici. La amândoi asta. Poate iese pistica. Și vom merge și vom da și la reactoare în mijloc aici. Și poate ne pica asta. E destul de bun. Bun. Acesta a fost episodul nostru de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa!